Salutare, dragi cinefili, și bine v-am regăsit la o nouă ediție în primul rând. Bună, Janin! Bună, George! Astăzi m-am gândit să abordăm filmul care a mediatizat foarte mult la începutul anului și care a surprins prin acțiune și prin povestea sa tulburătoare. Lasă-mă să ghicesc, este vorba despre Deadpool? Desigur, filmul care a reușit să strângă la cinema foarte multă lume. Filmul care a strânit atât de multe controverse, eu l-am văzut și au rămas chiar surprins impresionată. Acțiune din belșug, un casting foarte bun, iar momente foarte palpitante. Consider că are toate ingredientele necesare pentru a fi un film de succes. Nu spui rău, are sare și piper, acțiune, dramă, comedie. Mulți prieteni de-ai mei au fost și mi-au mărturisit că au plecat râzând din sala de cinema. Supranumit mercenarul cu gură mare, Deadpool obține, în urma unui experiment militar care dorea să redea abilitatea de regenerare rapidă a lui Wolverine, puteri incredibile, invulnerabilitatea la puteri telepatice și telechinezice, rezistența la droguri și toxine, dar și prelungirea vieții grație puterilor de reface ale organismului său. Acestea vin însă și cu unele inconveniente, instabilitatea psihică și un fizic desfigurat. Dacă în Statele Unite ale Americii publicul a mers un număr foarte mare la cinema, acest film a spart box office-ul, a adunat încasări foarte mari, m-am gândit că și în România acest lucru este probabil. Așadar, colega mea Janin s-a documentat. Categoric, George, Deadpool este numărul 1 în box office-ul românesc. Are foarte mari încasări, indiferent de vârsta celor care s-au dus să-l vadă. I'm touching myself tonight. Un film foarte controversat, care a avut parte de multe încasări. Așa că vorbim despre filmul Deadpool cu invitata noastră de astăzi. Bună, Ana! Bună, Janin, bună, George! Bună, Ana! Am o întrebare foarte rapidă. Filmele de acțiune, dramă sau comedie? Acțiuni. De ce? Te țin în suspans, de cum pășești în sală, aștepți cu nerăbdare să înceapă filmul, să vezi cu ce te surprinde, pentru că sunt foarte multe filme de acțiune și ești nerăbdător să vezi ce ar putea aduce nou, ce ar putea veni nou, filmul pe care tu îl alegi să-l vizionezi. Ce actor preferat ai și de ce? Actrița mea preferată este Sandra Bullock, pentru că îmi place foarte mult modul cum interpretează ea fiecare rol. Îți dă impresia că este tot așa, îl face din poanie și nu depune niciun efort ca să se evidențieze prin ceva. Acest film, Deadpool, a avut încasări enorme. Consider că faptul că Deadpool era un personaj din desene animate a atras publicul de toate vârstele? Da, cu siguranță a fost un plus, un atu al filmului. Faptul că a avut și public, să spun așa, aparținând unei categorii mai mici de vârstă, a fost un avantaj. Mulțumim frumos pentru prezența ta în emisiune și te mai așteptăm pe la noi. Vă mulțumesc și eu. A sosit momentul concursului nostru. Primăvara a venit și ea. Ce este mai frumos decât să mergem alături de persoana dragă la cinematograf? Pentru a câștiga 2 bilete, în primul rând, trebuie să intrați pe pagina noastră de Facebook Școala TV Oficial, unde ne dați un like și un share, și celor care ne răspund la întrebarea ce film promite cel mai mult în anul 2016 va fi premiat cu aceste 2 bilete. Sperăm că v-a stănit curiozitatea și în ediția de astăzi. Noi suntem Janin Păun și George Năstase, doi cinefili care mereu și-au bilet în primul rând.